se aude în sală, dar eu zic că ne auzim chiar și fără microfon, însă, într-adevăr, mai degrabă pentru înregistrare am să-l folosesc. Bună dimineața tuturor! Violeta Alexandru mă numesc, sunt parte din echipa Institutului pentru Politici Publice, cea care a avut ideea unei discuții, unei întâlniri de acest format, de câteva ore în acest format pe care v-am propune să discutăm în echipe mai mici, pentru a celebra, pe de-o parte, aș vrea să explic puțin de ce am simțit nevoia unui asemenea format, pentru a celebra, pe de-o parte, eforturile colegilor din societatea civilă care, de ani buni, în cea mai mare parte, va trebui să mă ajuți cumva tare, draga mea, pentru traducere, cred. Sau o să lămurim imediat, o să-mi duc fraza la capăt și o să lămurim exact dacă simțim nevoia de o traducere consecutivă. Ne-am dorit să celebrăm eforturile colegilor din societatea civilă, pasionați de tot ce înseamnă transparență și acces la informații produse, gestionate de autoritățile publice, centrale sau locale, de multe ori, de cele mai multe ori voluntar, inspirați de modele din zonă, din Statele Unite, din țări din alte continente, dar cert este că inspirați de modele internaționale ale colegilor care împărtășesc același set de valori. Cred că a venit momentul să punem în lumină aceste eforturi și am dorit ca evenimentul să marcheze cumva un punct de recunoștință față de toate aceste eforturi. Desigur, atunci când lucrezi în zona datelor complexe, bazelor de date cu informații de multiple feluri, ai tendința mai degrabă să fii riguros în a le prelua și a le transpune în spațiul public și poate că mai puțin experimentat în ceea ce privește creativitatea și formula cea mai appealing, cea mai atrăgătoare pentru public în a le afișa. De aceea am încercat să dăm un format de agendă care să facă un mix între cei care lucrează în efort de a ajunge către date gestionate de autoritățile publice, informații complexe în structură de bază de date și cei care lucrează în comunicarea online, sunt activi în comunicarea online și chiar dacă folosesc și ei adesea ca și ancoră aceste informații din sfera guvernamentală, o fac cu scopul de a provoca dezbateri în mediul online pe subiecte de interes general. În acest cadru larg am propus proiectul partenerilor noștri de la Flexi Trust. Organizația este cunoscută în România, mai ales celor din sectorul neguvernamental care lucrează în parteneriate internaționale pentru promovarea valorilor democratice și mulțumesc frumos din nou pentru deschiderea față de un asemenea subiect cumva revoluționar, cumva atipic față de agenda uzuală de activități pe care Flexi Trust o finanțează. Și, desigur, nu vreau să închei fără a le mulțumi celor doi parteneri de mai degrabă, de mai lungă durată și celor care ne știu și care sunt atenți la tot ce înseamnă fenomenul organizațiilor neguvernamentale ce militează pentru transparența guvernamentală. Mă refer la domnul secretar de stat Radu Cuchiu în mod special, mulțumesc frumos, și la domnul secretar de stat Bebe Viorel Ionică de la Ministerul pentru Societate Informațională. Am să le dau cuvântul colegilor noștri, inclusiv una dintre cele mai active prezențe în tot ce înseamnă mișcare în mediul online pentru creșterea transparenței, inițiative de a ajunge ca societatea civilă să fie parte componentă a procesului decizional, a tot ce înseamnă deciziile în instituțiile publice, atât centrale cât și locale. Mă refer la Marisa McIsaac de la Ambasada Statelor Unite. Am să închei reluând ideea centrală a acestei întâlniri. Ea are un format și spațiul de alminter, sper că ne încurajează în acest sens, ea are un format care să ne permite
permită, sper, să discutăm cât mai mult între noi. Sigur, o să vă rog să audiem și să îi rog pe colegii să fie cât se poate de succint. O să vă rog să audiem câteva prezentări de început, dar dorința noastră ar fi să încercăm să stimulăm un schimb de idei, inclusiv cu delegațiile celor două organizații și instituții de stat partenere în acest proiect, mă refer la colegii din Georgia și Armenia, așa încât după aceste prezentări și prin câteva studii de caz pe care le vom proiecta, dorința noastră ar fi să stăm de vorbă. Dorința noastră ar fi ca experiențele fiecăruia dintre noi să fie auzite, cu greutățile pe care le întâmpină. Mă refer la colegii despre care pomeneam anterior, care fac eforturi. Eu personal le cunosc în detaliu și de aceea vorbesc cu pasiune despre munca lor de suflet și anume tot ce înseamnă scanarea deciziilor din instituțiile publice, tot ce înseamnă acces la informații, o meserie nu foarte de invidiat, să știți, din multe puncte de vedere. Dar vreau să-i rog pe acești colegi să împărtășească din experiențele lor, experiențe de impact, în sensul de mod în care simt că în acest moment aceste canale de comunicare chiar reușesc să disloce din zona de apatie, mi-aș permite să spun, și câteodată de respingere față de tot ce înseamnă decizie publică, politică, viață publică, proces decizional, pe de-o parte, și, desigur, mi-ar plăcea să auzim și în ce măsură aveți niște concluzii vis-a-vis de cum ar putea să arate toată mișcarea și, mă rog, grupul sau comunitatea, să-i spun în sens mai larg, al celor care fac aceste eforturi, repet, de a încerca să aducă în spațiu public cât mai multe fragmente din tot ce înseamnă decizia publică și informațiile publice pe înțelesul și pe gustul și pe ce ar dori să afle oamenii obișnuiți. Câteva informații organizatorice, ca să fiu sigură că nu uit de ele și le spun de la început. În primul rând, noi suntem aici, să știți, în spațiul fostei industria bumbacului, pe care colegii noștri, de care sunt impresionată sincer, colegii de la Not Makerspace, un grup de arhitecți și urbaniști, care spațiu a fost transformat de ei în ceea ce vedeți aici. Este un spațiu pentru creativitate și chiar producție, pentru cei care produc în diferite domenii de activitate, gândit de așa manieră încât să încurajeze dezbateri ca acestea, întâlniri între toți cei care simt nevoia să cunoască din alte domenii sau din domeniul lor alți pasionați de același set de valori și de mod de lucru ca și cele pe care le îmbrățișează ei. Avem tot spațiul la dispoziție, cu excepția câteva mese pe care vă rog din suflet să încercăm să le evităm. Sunt niște mese marcate cu pulină, cu un cerc roșu. Acelea au pe ele niște materiale ale celor care lucrează aici și vă rog din suflet să încercăm să le evităm pentru ca aceștia să-și găsească lucrurile. În rest, spațiul este într-adevăr al nostru. El crește de la o săptămână la alta, are numai câteva luni de activitate, dar o recunoaștere în tot ce înseamnă comunitatea de organizațiile guvernamentale, urbaniști, arhitecți deja solidă. La prânz vom merge pe terasă, unde este o terasă făcută de la zero, complet de la zero, pentru tot ce înseamnă întâlniri publice și petrecut spațiu liber, inclusiv proiecție de film. Alegerea acestei locații a fost intenționată pentru a vă da, sperăm noi, și imbolul de a sta de vorbă și de a vă simți relaxați și de a interacționa cât mai mult în acest seminar, în acest workshop, de așa manieră încât să plecați cu câteva elemente care să vă fie provocatoare în activitatea noastră profesională mai departe. Încă o dată mulțumesc tuturor celor care au fost astăzi alături de noi și mai departe o să rog pe Dinu să spună câteva cuvinte. Te rog, Dinu. Mulțumesc, Violeta. Bună dimineața, mă numesc Dinu Toderașcu, sunt de la Brexit Transfer Regional Corporation, care este un proiect al lui German Marshall Fund a Statelor Unite, un think tank cu sediul în Washington și care are birouri în lume, mai are 7 birouri pe lângă asta, inclusiv și în București.
Ne face plăcere să fim partenerii acestui proiect. Este un proiect destul de inovator, să spun eu. Îi mulțumesc domnului secretar de stat că a acceptat și dumneavoastră să vină să vorbească și să fie prezent aici. Am o întrebare pentru început. Va fi mai ușor. Eu aș putea vorbi și în engleză ca să evităm traducerea. Would it be helpful if I speak in English so we avoid translation? Poftim? Românește. Am înțeles. Dumneavoastră este cineva care vă poate ajuta cu traducerea, deci în românește și... Ok, deci I will speak English, the translator will speak, so in order to make it easier for our guests. May I see some show of hands, Romania from Armenia? Georgia? Romania? All right, excellent. Anka, yes. US? Great. I think one of the purposes for this project is to make life easier for the regular citizen to have access to public service, yes? Either it's online or whatever other service the public official would provide to make it a lot easier for the regular citizen to either get a certificate from the city hall or to establish a meeting with the elected official. And it doesn't have to be just to go somewhere to the city hall, knock on a door and fill out a certain form that you want to have an audience. It could be done online, very easy. Now in this era where the information technology is developing very quickly, we all have smartphones, gadgets, internet penetration is pretty wide, even in Romania. And just to give you a small personal example, I have a gadget. This is a headphone. It's a Bluetooth headphone. I got a very good deal. I bought a phone, and it came for free with a phone, a smartphone. So this morning, when I was ironing this shirt in the morning, I was connected through Bluetooth to this phone, which is actually ringing right now. Okay, so I was connected through Skype to a good friend of mine in Alaska. Yeah, and then we were talking about, her day, my day, what's the plan for today. And I was using my hands freely, I was ironing, seeing her on the camera. So this makes my life a lot easier. I don't have to hold the phone at my ear, and I can do whatever I need to do, walk around the house and not carry this around with me all the time. So this type of gadgets make things a lot easier for daily life. And I think the purpose of this event, and hopefully it will develop, to make easier the life of regular citizen to have access to public service. Much more easier, to avoid lines, to avoid the hustle, to avoid bureaucracy. So the interaction with the public officials to be a lot easier, a lot straighter, and of course very accessible to the regular citizen, to the public. And at the same time, the authorities and the public officials have also to be open to this type of ideas and to not to be afraid to experiment. So as Violeta mentioned, this is a place for creation. This is a creative venue. I wish you success, and I hope that we will have creative ideas in order to move this thing forward. Thank you very much. Mulțumesc, Dinu. O să rog în continuare pe domnul secretar de stat, Radu Puchiu, să ne spună câteva cuvinte. Domnul Puchiu este secretar de stat în Cancelaria primului ministru, este cel responsabil de ceea ce se numește Open Government Partnership, despre care o să și discutăm mai târziu. Eu l-aș numi, îi spuneam și domnului Vlad Tăușan cel mai devreme, că îi mulțumesc frumos că a ajuns la discuția noastră și pe care l-aș provoca să ne spună mai târziu câteva cuvinte. Îi spuneam că este un secretar de stat atipic. Și spun atipic, uite, și când, după ce am închis gura și spuneam asta, mi-am dat seama ce prejudecăți am eu, în sensul în care, în mod normal, așa ar trebui să fie tot ce înseamnă zona de administrație care lucrează pe domeniul acesta al transparenței și al comunicării cu publicul, dar în realitate nu se întâmplă așa. De aceea o să rog pe domnul Puchiu să răspundă provocării mele. Simțiți că în acest fenomen al aplicațiilor, al soluțiilor IT, al platformelor, a tot ce înseamnă comunicare online,
cu un scop expres de a crește transparența, fie a primăriei, fie a guvernului, a unui minister, după caz, unei agenții. Sunt atâtea și atâtea proiecte care acoperă mai multe sfere guvernamentale. În tot acest efort, simțiți că mai degrabă rolul cheie până acum l-a avut societatea civilă sau nu neapărat? Vedeți și în partea guvernamentală niște eforturi poate nu suficient de mediatizate, poate nu percepute încă în spațiu public în această direcție, sau mai degrabă în zona societății civile, pe segmentele pe care tocmai le-am menționat, vă rog. România, engleză? English, okay. Okay, I'll speak English, no problem. No, just before that, I was, when Dino mentioned answering ironing the shirt and answer gun, having the Skype call, I just remember one video clip circulating on YouTube and Facebook when one guy is ironing his shirt and answering the phone with the iron on his head, and so you seem not to get into that. Okay. And, well, regarding the role of the civil society or the government in terms of transparency and so on, I believe it's not an effort that should be only on one side, or more than that. I wouldn't like to have like two sides all the time, like having civil society on one hand and government on the other. I believe we as a government, or we as a team at least, we come to some conclusions that we don't have all the answers. And it's better to look for answers and solutions to everybody who can contribute to that. Civil society, business, and so on. That's why OGP for us was a platform not only for dialogue but for finding solutions to some of the problems we have in the public administration. So it's the transparency that Violeta mentioned is not only transparency. It's something that civil society wants to have, or the government should be more transparent. It's a common topic for us. But more than that, I believe it's something we also, as a government, need in order to be better understood by the people. So it's a common effort, this transparency, although in many cases we saw it in different ways. Let's say only that. And but I believe there were progresses that have been made during the last 2 years in terms of transparency. Some of them were good examples, some of them were meant few steps behind in some cases, but I believe it's a process. And since I have Marisa next to me, and thanks to her, I had the chance to visit the United States last year, and having a study tour there about transparency and rule of law. I had this meeting in the official gazette in Washington, and it seemed to me that it's a very transparent process, that everything is there, all the draft laws are in the official gazette, which is something more transparent than we have. And I thought, wow, it's quite impressive. And then I meet the civil society NGOs in Washington, and they were very critical about the system. And they said, oh, our contribution is never taken into consideration, and so on. So I said, well, so transparency is not something. It's a process overall. But I believe the purpose shouldn't be the transparency, it should be the finding solutions together. And if this is the reason, then probably we'll have a meaning to work together and have this dialogue more efficient. So I will stop for now, but I'm open to any other question you might have, Violeta or all the others. Thank you. Mulțumesc frumos. Cred
că veți adăuga totuși câteva lucruri la secțiunea dedicată OGP. Ne-ar interesa, apropo de angajamentul guvernamental, în ce stadiu, cred că există și un soi de parte formală în care dumneavoastră explicați partenerilor internaționali ce face România sau ce pași face România pentru implementarea totală a valorilor OGP și vă ascultăm mai târziu și din această perspectivă. Mulțumesc, domnul secretar de stat Ionică, Ministerul Societății Informaționale. Cred că simt eu că o să fiți mai tehnic dumneavoastră, că tocmai ce ați trecut strategia, așa-i, strategia de comunicare publică, așa că vă rog frumos să ne spuneți câteva lucruri legate de mandatul dumneavoastră în domeniul pe care noi l-am supus discuției astăzi și mulțumesc pentru participare. Bună ziua! Am să încerc, în primul rând, să dau citire unui material în limba engleză pentru colegi, ca să înțeleagă și ei mesajul, după care, dar eu o să-l citesc de pe hârtiile acestea, ca să nu încurc lucrurile. First of all, allow me to express my pleasure and interest to be part of a debate of such an important issue, institutional and decisional transparency. One might say that our meeting here is slightly unconventional, much like this particular location where like this space, institutional transparency is unconventional. Let me explain why. Of course, institutional transparency is regulated in each of every country of the European Union, but by its meaning, it surpasses to conventional framework of a functional law. What I mean is that it should be, as we may conclude here by the end of this meeting, an actual relationship between the state and the citizen. I would like to emphasize the fact that we are talking about a living relationship between the state and its citizen, not just an abstract law. In a democratic society, institutional transparency can be improved and utilized in the best interest of the people of being socially involved. In today's Romania, we have the opportunity to improve this relationship, namely institutional and decisional transparency. Any social actor can have an important role in the decision the state makes in his her name. From the simple citizen to larger groups that share the same interests, like syndicates, civil society or political groups. The act of transforming into reality the institutional transparency is based on law number 52 per 2003, which is the legal function of the relationship with the citizen. We all know that, but we also know that there are indirect regulations. We are talking here about European laws like, for example, access to digital agenda for Europe, National Anti-Corruption Strategy 2012-2015, is also an important chapter tightly connected with the decisional transparency. Ministry of Communication and Information Society has a sectorial plan from which I can exemplify a few proceedings. Development of solution of operational system like e-government, e-administration, e-justice, platform of public services easily accessible by every citizen. Optimization and updating of the system for electronic attribution in transportations, optimization and updating the national system for electronic payment of taxes by card. Also, excuse me. Deci, optimization and updating of national system for electronic payment of taxes by card, optimization and updating of national electronic system, activation of electronic unique contact point, development and launching of e-Romania portal, a user-friendly platform for every institution.
Access to information is a unique condition for active participation of citizens at the decisional act. The free access to information and institutional transparency. There is a must to find solution for the people to be easily informed. In this concern, our project RoNet is a very useful tool for an actual solution for public information, as the goal of RoNet is to provide access to internet to the so-called